Atunci care azi la... Ce înseamnă cafe? M-am dus în... am căutat pe Cafepedia și prima definiție pe care mi-o dat ar fi că... Cafe este... Pe Wikipedia, scuzați. Cum am spus? Cafe. E, ok. Dar e ok. Asta e dependență. Da, e o chestie, o definiție din chimie, nu prea am fost tare în domeniul ăsta, și spune așa, că este un alcaloid din grupa purinelor care se găsește în cafea, ceai, lungi și așa mai departe. Nu asta doream să aflăm. E, cafein este noul algoritm cafein de la Google. Ca să vă introduc așa într-o scurtă, să vă spun o scurtă istorie, o scurtă istorie despre cafein. În august, în Las Vegas, se ține o conferință, se numește PubCon, la care participă toți greii de pe, din online-ul din Statele Unite, deci toți greii din online-ul mondial. S-a făcut un buzz prin faptul că cineva a spus că deja cafein este live și va rula și toată lumea a început să se întrebe, au fost nu știu câte declarații de presă și așa mai departe. Bineînțeles că Matt Katz a venit și a declarat că Google Cafein este live doar în data center și doar ca și testing. Și toată lumea a răsuflat oarecum ușurată pentru că, nu știu dacă vă țineți minte, în 2003 a fost făcut un update, se numește Florida Update, o să vorbim puțin despre el, care a însemnat ruinarea multor proprietari de website-uri pentru că a fost făcut chiar înainte de sărbători. Și a dat peste cap tot ce înseamnă indexare. Trecând de la faptul că Google a devenit mai friendly cu proprietarii de website-uri datorită acelei experiențe neplăcute, ei au lansat o pagină de test, un sandbox, o locație unde te duceai și făceai testuri. De ce? Ca să vezi cum funcționează cafe. Care sunt diferențele între vechiul, mă rog, vechiul motor de căutare și noul motor de căutare, pentru că, de fapt, Google asta își dorește. Vrea să, prin cafein, vrea nu doar să facă un update, ci urmărește să devină un motor de căutare mai puternic, acel new technology, cum declară mulți dintre cei care lucrează la Google. Deci, au lansat această pagină de testing, v-am spus, din două motive. Părerea mea, deci ce vă spun acum, sunt doar supozițiile mele. Unul, ca să vedem care sunt diferențele și doi, să mulțumim lui Google că este proactiv, că vine și ne ajută să ne dăm seama de, mă rog, de ce dificultăți vom întâmpi în aplicare. Haideți să intrăm puțin în noi factori care sunt introduși odată cu Google Cafe, deși unii dintre ei nu sunt factori noi. Din testele pe care eu le-am făcut, mi-am dat seama de următoarele lucruri. Unul dintre factori ar fi viteza de încărcare. N-ar fi chiar un factor. Google, de fapt, își dorește foarte mult să mărească viteza. Să mărească viteza de căutare, da? O să vedeți, nu știu dacă ați făcut teste, la unele dintre testele pe care dintre testele mele, viteza de căutare se înjumătățise. Deci se căuta mai repede cu jumătate din viteza cu care se căuta anterior. Viteză, de asemenea, în încărcarea paginii. Nu își dorește acele site-uri leneșe care să nu ofere conținut rapid utilizatorului. Pune foarte mare accent pe acest lucru, deoarece, cum chiar Matt Katz spune la un moment dat, există un back button și chiar vă rog să-l folosiți, dacă pagina nu se încarcă mai repede de 30 de secunde. Există și alte site-uri care au conținut relevant pentru voi, care au conținut bun și folosiți acele site-uri. De ce să stați să încarce nu știu ce informație când puteți să mergeți în altă parte? Despre viteza de încărcare a paginii, ce spun că nu este un lucru foarte important? Pentru că am văzut că dacă două site-uri au același punctaj, au același număr de link și așa mai departe, există acest factor care vine și le departajează oarecum. Adică dacă site-ul A este mai rapid, se încarcă mai repede și este la fel de bun ca site-ul B, da? Site-ul A va fi întotdeauna înainte. Pentru că se încarcă mai repede. Asta este
argument. Al doilea factor important, atenție foarte mare la link-urile, la propăniți, la link-urile întrerupte. Dacă le aveți, eliminați-le, pentru că veți fi clar detectați. Veți fi, mă rog, în SERP, poziția voastră va fi afectată. Există foarte multe tool-uri pe care le puteți utiliza ca să descoperiți acest propăniț. M-am uitat să vă spun despre viteza de încărcare. Chiar există niște add-on-uri pe care le puteți instala în Mozilla. Și mai mult decât atât, în Webmaster Tools, cine folosește treaba asta, o să vedeți undeva în Labs, în Labs, este un link, undeva este un submeniu care se numește Performanțele site-ului. Și acolo vi se spune foarte clar, este o pagină înceată, este o pagină rapidă, folosește cineva? Da? Ai văzut diferențe? Tot timpul de încet, dar păi, el și spune. Îți dă niște timpuri. N-ai văzut că ai niște limpuri acolo și spune. Compresia, eu zic că și mie îmi place. Îmi dă și mie, facem mai foarte. Da. Pagina încărcată înseamnă că poți să încarci jumate din ea și unde să o mai târziu. Și unde, dacă sunt programe, așteaptă până se încarcă toată. Dar se poate încărca parțial și reținată. Nu, nu, nu. Se referă la cât de repede se încarcă toată pagina. Dacă se facă parțial sau dacă se facă... Tocmai asta e ideea, că dacă, de exemplu, aveți poze foarte mari, scripturi foarte complicate și poate greșit făcute, care... care nu se încarcă din curic extern, CSS-ul care nu se încarcă din curic extern, asta afectează foarte, foarte mult. Ele trebuie să, în mod normal, să se încarce din fișier extern, așa este bine, pentru că se încarcă mai repede și nu știu... E ok, ați înțeles? Da. Spuneam despre viteza de încărcare. Am omis la multe lucruri să vă spun. Dacă vreți să recapitulăm puțin, există acele adunuri pentru a vedea acest lucru. Apoi atenție la broken links. Puteți să folosiți tool-uri, vedeți care sunt paginile cu probleme și eliminați-le. Un alt factor important, nu că n-aș fi fost înainte important, este conținutul site-ului și mai ales am impresia că se va pune foarte, foarte mare accent pe factorii on-page. După câte știu, conținutul site-ului, și voi știți același lucru ca și mine, trebuie să fie relevant, trebuie să fie unic. Încercați să folosiți articole originale. De asemenea, încercați să le prezentați, dacă ele nu sunt unele site-uri de e-commerce sau aceleași produse sau au aceeași descriere. Încercați să le prezentați într-un mod original, nu știu, altfel, să nu folosiți aceleași descriere, să nu folosiți aceleași moduri de a prezenta produsul respectiv. În același timp, spuneam despre factorii on-page. Ce am observat eu? Am observat că se pune în momentul de față foarte mare accent, deși în România este puțin, încă nu este implementat. Deci toți factorii pe care vi-am spus acum, nu i-am văzut ca fiind puși în lucru în front. Încercați să folosiți metatagurile. Știți că la un moment dat se foloseau, se puneau accente, la un moment dat, ok, să nu mai punem așa atât de mare accent pe acești factori, să folosim link building ca și tool important, ca și factor important pentru indexare. Există voci care spun că, de asemenea, acele backlinks nu mai au importanță sau începe să ne scadă importanța, tocmai pentru că Google vrea să pună să nu se mai cumpere link-uri și să se termine odată cu acest schimb de link-uri care ar putea să manipuleze oarecum rezultatele pe care puteți să le aveți în SEO. Alți factori on page care v-ar putea ajuta, nu știu, densitatea cuvintelor cheie, metatagurile, alăturile pentru imagini. Vârsta site-ului. Mi este dat ca și factor, eu nu l-am văzut chiar atât de important, adică sunt site-uri care după câteva săptămâni se pot afla pe primele poziții în SERP fără niciun fel de problemă. Nu știu de ce l-au dat. Nu mi se pare relevant.
Un alt factor este acel outbound links, link-urile către alte site. Și aici aș vrea să sunt multe de discutat referitor la acest aspect. Link-urile către alte site-uri, în opinia mea, trebuie să fie către site-urile relevante cu subiectul pe care voi îl aveți în, în site-ul vostru. O să vă dau un exemplu. De exemplu, eu am uși.ro și întotdeauna o să încep să pun, să fac legătură către site-uri din domeniul construcțiilor, către site-uri care se ocupă cu LED. Este un subiect relevant pentru domeniul meu. Pentru site-ul care se ocupă cu accesorii pentru uși, deși eu am această categorie. Încerc să fac o legătură, nu doar pentru motoarele de căutare, nu ăsta este primul lucru pe care îl doresc, dar și pentru traficul meu care intră la mine și poate își dorește să cumpere și altceva pentru casa lui. Da? Poate nu dorește să cumpere lemn, dar poate dorește să cumpere parchet care să se potrivească cu ușa pe care și-o alege. Și atunci, e clar că este un link bun. Eu ăsta este ce ați întâmplat. Apoi, deși nu există implementat în punct nou, nu știu dacă voi ați făcut, eu am făcut ceva teste, n-am văzut așa ceva, social media, adică căutările în timp, da, căutările în timp real. Eu n-am găsit, după ce trebuie de chiar aseară am căutat și... Da? Da, real time, adică acum 5 secunde, acum 3 secunde. Da, 3 minute. Și pe cine o altă istorie despre social media, am vrut să inserez un filmuleț, la 5 minute vă pizat și nu avea sens, o să vă fac eu un scurt rezumat. Real time search a fost lansat, căutările în timp, căutarea în timp real, a fost lansat toată cu Nexus One. În momentul în care toată lumea căuta informații despre Nexus One, cei de la Google au lansat această oportunitate, au implementat acest tip de rezultat și cel care inginer de la Google, nu mai știu că îl cheamă oricum, avea un accent, este indian și avea un accent destul de dubios, spunea că aveau rezultate la modul acum câteva secunde, acum câteva, nu știu cum, două secunde, acum o secundă, ce se discuta despre subiectul Nexus One. În urmă cu 6 luni, acest lucru dura, nu știu, undeva la 2 zile ca să se indexeze toate, sau mai puțin de 2 zile, o zi, 5 minute de zile, să se indexeze aceste rezultate. Cam asta e istorisirea despre cum a fost lansat real-time search. Una dintre discuțiile pe care le vreau să le am cu voi și care vreau să fiți comunicativi cât de mult puteți, ar fi acest subiect, social media și dacă este bine, pentru cei care fac SEO, că Google a apelat la implementarea acestei platforme, rezultatele lui. De ce să apeleze la social media? Adică nouă ne greunează foarte mult munca, în primul rând. Există anumiti specialiști care nu sunt de acord cu treaba asta, consideră că e manipulare, de fapt. Ați fi de acord? Care este opinia voastră? Cât de mult contează sau cât de... Eu știu de ce Google a apelat la această chestie, pentru că în concurența lui, în bătălia cu Bing, acest lucru era necesar, să dea rezultate relevante, să dea rezultate, să numește, accurate, deci să dea rezultate care sunt folosite de către cei care fac search. Care-i părerea voastră? Mi-am dat satisfacție. Dar și mie, sunt... Am scris ceva despre o izgrit pe Cirip și am vrut să văd cine mai a scris în RO despre chestia asta. Și când am dat căutare, am văzut că eu eram singurul și care scrisesem acum un minut. Nu știu dacă e bine sau nu. Știți ce considerăm mai puțin, dar și după aceea pot să spui. Mie îmi convine de ce? Pentru că indexarea rezultatelor din Twitter aduce trafic. Pentru mine înseamnă trafic. De asta îmi convine. Dacă eu fac acest lucru pentru un client, adică îi fac promovare și în social media, Twitter, încep să postez pe Facebook, la fel, încep să am o activitate susținută, pentru mine înseamnă trafic. Ăsta este singurul avantaj pe care l-aș vedea. Dar în același timp este manipulat foarte ușor și atunci trebuie să faci de 20.000 de ori ca mai intensă decât tot ce ai până acum. Părerea mea că pe termen scurt e o chestie proastă, mai ales pentru Twitter. Pentru că
face, cum să spun, o invitație la spammeri să își facă 500.000 de conturi de Twitter și să tweetuiască link-urile care le vor ei exact pe temele. O să vedeți că sunt destul de puține teme pe care apar. Adriana nici n-a văzut până acum .ro. Cine n-a văzut? Cine a făcut căutări în domeniul meu? Aici sunt specialistă. Am impresia că în momentul în care se formează o temă pe Twitter, abia atunci începe să apară pe Google rezultatele. Plus, iarăși o chestie rea, mi se pare, împinge rezultatele și mai jos. O să vedeți că ăsta, live results, sunt, să spun, ori doi în poziția a doua, a treia și ocupă două spații. Dacă o să vă uitați pe google.com, asta pe zona americană, o să vedeți că mai sunt deasupra rezultatelor și rezultatele din Maps, mai sunt încă trei rezultate de la Google AdWords și o să vedeți că pe primul fold al pe primul ecran care îl vedeți în momentul în care faceți o căutare, o să vedeți doar jos e primul search real care e poziționat organic și asta eu zic că o să strice foarte mult sau o să ajute pentru reputation management. Deci dacă vrei să faci asta ca la carte, te poate ajuta. Te gândești că de pe primul loc cum erai exact primul la început, acum ești ultimul pe primul fold și vă dați seama că o să pierde foarte mult trafic. Să fie asta legătura între social media și search engine optimization? Pentru că înainte erau... Da, chiar. Eu am zis asta pe termen scurt. Pe termen lung s-ar putea să fie bună. Nu știu pe termen lung, oricum, acele rezultate nu vor exista, că ele sunt îndepărtate foarte repede. Deci, da, în momentul în care o să se dezvolte sistemul și o să fie mai optimizat. Să fie și cum pro. Da, exact. Da. Ce își dorește Google Caffeine să introducă? După cum vă spuneam, viteză de căutare, relevanță, acuratețe, calitate în rezultatele pe care userul dorește să le găsească. Iarăși am făcut o notă, m-ar bucura să analizăm împreună importanța backlink-urilor în noul cafe. De ce? Pentru că am impresia că se va pierde din aspect, din vedere acest aspect. Nu va mai conta ca și factor cum conta până acum. Dar, repet, este doar părerea mea. Sunteți oricând, vă invit să discutăm. Atât am spus. Da, aceea aș mai vreau să mai adaug ceva. S-a terminat. Asta de fapt vreau să vă spun. Mă rog, v-am scris și API-urile pentru Google Caffeine, cele pe care le-am descoperit eu, le-am căutat. Pentru că fac... Ce-am mai? Ce e Sfântul Valentin? Păi să nu uitați că... Sfântul Valentin, Valentina la mulți ani. La mulți ani. Mâine. Nu, 14. Să nu uitați de prieteni și așa mai departe. Dacă are cineva vreo campanie scurt, așa, Sfântul Valentin... Asta trebuia, chiar apropo, de la o lună înainte de a face campanie, trebuia să faci campanie înainte cu o lună de Valentine, acum a început de undeva din noiembrie să facă o campanie. Da, s-a apucat dinainte de Crăciun. Nu, am văzut niște analize. Recomandări. Ok. Deci, dacă vreți, putem să discutăm oricând despre importanța, în momentul de față, a backlink-urilor. Multe dintre aspectele pe care vi le-am spus, nu le-am văzut în punct sau prea puține dintre ele contează în momentul de față. Încercați să optimizați conținutul pentru utilizator, încercați să faceți pagina cât mai ușor de navigat și să nu creați probleme utilizatorului, să aveți un conținut proaspăt, updatat, original și atunci, mod sigur, nu veți avea probleme cu cafeina. Atât am să vă spun. Mulțumesc!